Salut, mi Slender Gun și arată cum a fost deveniți-mă pe Invul, ăsta Invul. Adriana, mulți avatar. Nu am de nume. Schimb numele. Slender Gun. Slender Gun. Apoi orul. Pot să scriu oare. Nu chiar. Nu chiar. Slender. Slender Guys. Orul. Ar trebui să dau pe pauză să nu vedeți aceasta. Revenim din viața reală. E-mail. E-mail. Pot fi scris dacă Google Mail sau Hotmail. În 2000, nu, asta nu mai am acum urmează bun. Acum am terminat de logat. Am de făcut cum. Acum intrat pe joc. Așteptați-mă că nu pare că am de logat. Săgea pe joc. Maxim. Depois vedem. O să știu un cam mult. Deci nu fac bani de gână. Uite, contul meu am andă din ieri. Da, am uitat la Mando. Acum ne delogăm. Bun. Pentru că parcă am aici. Ia să facem o capulă. Vedem. Aici scriem Slender Gun. Parula. Bun. Vedem să facem cod. Bun. Acum venim la magazin. Acum trebuie să cumpărăm. De bărbat, mă dă pe haine de M. Să caut la Netflix. Să vezi Netflix și căuta yoga. Așa căutăm. Așa căutăm. Hai că caut, o să caut acum. Bine. Nu găsesc tema. De cum să pantaloni pe asta e bluză.
Pilih akuna pantalon untuk comparăm cine ce sunt. Bun, acum pe pantaloni. Bun. Pantalonii vor fi de Emo. Uităm pantaloni potrivit, ăștia nu bun, deci, asta, bun. Pantaloni prea lungi. Alegem pantaloni. Bun, bun, cred. Cumpărăm bun. Acum cumpărăm un alt cumpăr. Bun. Am dat în terminare. Acum scriem ochelari. Mai putem schimba skin. Acum căutăm Ian sau mașină. Când scriem cap sau armă. O să probăm. Ce cu? Vai ce pantaloni. Uite. Hai să căutăm mai mult. Sunt mai căutăm da. Pistol. Să-i cumpăra pistole dacă vrem. Nu-l iau. Cum aprobez? Acum îl îmbrăcăm. Imprimim. Să căutăm. Pantaloni.
Bun. Accesori. Laptop. Acum, Rezo. Sensor. Skinner. Ai. Și tank. Gata. Asta este skin. Asta. Bun.